Bun, salutare lume, eu sunt Andrei și bine v-am găsit la un nou videoclip. Deocamdată continuăm seria de Critical Ops, care e foarte șmecher, îmi place și mie. Mi-am pus aimbot, acum joc pe telefon, dacă puteți vedea, mi-am luat telefonul nou, l-am reparat și pe celălalt, da. Și pe viitor o să facem o serie de Blitz of Bridge și pe aceea, nu mai întâi Minion și pe aceea Blitz of Bridge, dar să continuăm cu Critical Ops, că îmi place la nebunie și sper să nu-mi iau copyright din cauza Facebook-ului ăsta. Să dau eu sunetul. Așa. Save. Până atunci se încarcă aici, da, stați. Sound. Ok, deci eu mă deconectez pe Facebook, am deconectat, așa. Să începem playing using Facebook. Am eu un nume de aici, de pe Facebook. Foarte șmecher. Așa se arată acum. S-a băgat o mapă nouă să joc. Acum, mapa asta, cum vedeți aici, cu mașinuța aia, mapa foarte nouă. A apărut acum 5 ore. Deci abia nu m-am jucat niciodată pe mapa asta. Deci să nu mă criticați voi, nu joci bine, chiar dacă am aimbot, nu știu cum se nu pronunță, dă-o dracu de nu, dă-l dracu de nume, doamne, analfabetismul domină România. Așa, nu. Ok, acum haideți. Hai așa, acum urmărim poliția. Ăsta îl știu, Max Rex. E un tip foarte tare. Ca să dau și sunetul mai încet. Așa. După cum ziceam, dacă vreți să vă trageți aimbot, duceți-vă, căutați Critical Ops, aimbot și dați pe prima, e un hack. Și uite, cum are ăsta aimbot. Foarte șmecher. Unii chiar nu vă tragă. Și eu zic că e mișto să vă trageți, să omorâți mai ușor oamenii. Faceți mai mult rank, mai multe case-uri. Și zic că e folositor. Mamă, ce-o luat. Uite acum, cred că ăsta Terrorist Win, așa, eu m-am dat join pe Terrorist, după cum vedeți. Și a descrie magazinul. Terrorist, eu mereu joc cu AK-ul. Apropo, dacă vedeți că e așa de mic ecranul, nu chiar așa de mic, la mine se vede mic, din cauza telefonului. Eu am un A3, îmi planeam să-mi iau și o A5, dar nu, man, și că nu mă bag, man. Dați, eu am aim și cred că e... Mamă, deci aici am avut lag, ați văzut și voi, am avut mult lag. O să cheam Chef CSGO cu C. Chef CSGO. Cred că episodul ăsta o să fie de 10 minute. Ok, al doilea fucking episod. Și nu prea am timp, am și școală mâine. Este ora 2 dimineața. Stau acolo la 2 dimineața să mă chinui să filmez pentru voi. N-am niciun abonat, dacă n-am niciun abonat. Dacă căutați voi să fac eu cu abonați. Și într-o zi o să facem cu abonații. Știți de ce nu filmez eu pe laptop? Uitați să vă zic, fiindcă e din greșeală. Am stricat ecranul, era laptop și trebuie să-mi schimb display-ul, deci fac dat. Așa, cred că eu scăzut niște viața mea. Așa. Am omorât pe unul, nu, eu l-am omorât.
Așa. Cred că e acolo unul, dar nu-i bai. E 5v5. Că este prea tare, 5v5. E pe un sus. Nu. Mi s-a părut că e aici unul. Nu era. Nu ere. Nu mere. Deci nu ere. Mamă. Headshot. Good. Așa, deci eu cred că am dat cel mai fain kill. Ați văzut acolo, aveam și eu aimbot. Nu mă abțin până că nu am și un aimbot. Eu am ce 4. Fuck this. Și nu știu și unde e baza. Sincer, mama. Așa. Fiecare dată când mi se întâmplă asta, dau pauză pe joc și na. Apropo, dacă nu știți dacă dau joc în bară, ce vreau cu tot. Sunteți chiar noobs. Poate noobs. Eu i-am dat-o. G fucking G, mamă. E mișto să ai în bot. Chiar foarte mișto. Da, aici era videoclip, am dat eu din greșeală pe YouTube. Am mai luat și eu niște mic. Îmi place. Apropo, dacă nu știți pe mine, mă cheamă în realitate Matei. Aoleu. Mam, dar ce bou ești. Bou. Am ești pe aici. Chiar habar n-aveam. Sincer, habar n-aveam. Oh my god. Și capul, hai mai repede, Max. Eu îmi zic mie Max. Încă îmi place. Mamă, tragi o cum bară. Te rog, nu se închide, te rog, nu te închide. Please, te rog, nu mai ieși de pe server. Așa, bravo. Bine, dar m-a murit unul. Mi-ați duc și programul ăsta de filmat aici. Oh my god.